Și ți arată acolo sus. Dacă filmezi. Salutare lume și bine v-am găsit la o nouă serie de Minecraft. Sunt cu Noxar. Să vă las link-ul de YouTube al lui în descriere. Dați-l aici. Asta e să-mi dau armura. Omul de fier. Oh, ce frumos arată. Wow. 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 Îmi vine să-l link. Da. Da. Era armură pe jos, doamne. Bă, am niște pantaloni enchantați. Da, măcar zici și tu ce ne jucăm. Acum să ne jucăm Skyblock. Bă, Sky PvP, mă. Sky PvP. Da, o să îmi fac o sabie și o armură. Mă să aruncă cu diamante. Văzui. Am 4, Da. dar n-am bețe. Uite, sunt acolo lângă lobby. Cască. A, uite, da. Bă, Cască. Buți. dar măcar tu filmezi Da, sigur. Sigur filmezi. Da. Uite-te acolo sus, să vezi că ți arată dacă filmezi. What? Ce lag. Bă, dar uite-te și tu sus să vezi că poate nu filmezi. Da, filmez. A, bine. Bă, eu mi-am făcut pantaloni și aici nu mi-arăt. Ne. Tu-ți bățul, mă. Acum o să-mi enchant... am pantaloni. I-am aruncat. Și acum hai să ne enchantăm asta. Da, am și un hack numit Flare 2.5. Vă las link-ul de la el în descriere. Așa. Oh, am aspectul focului pe haide. Nu o să folosesc chilaura. Este ilegal pe serverul ăsta. Ilegal. Da, ilegal. Da, ai hack, știi. Bă, stați puțin să-mi dau și good mode-ul, așa. Bă, tu ei bani, bă, ești. Să iau de mă într-undeva. Câți nu folosesc? Sunt lângă unul Ninjawa care îl folosește ea. Ăla e, nu e ăla. Seamănă. E sigur. Aaaa, dă-i cine apuci. Mamă, ce hack are unul. Aleluia, aleluia. Am aspect focului pe armă. Da, sunt lângă unul ninja care și el are good mod? Sau cum Da, este? Ninjawa, ăla e cel mai stupid hacker de pe server. Ua, mă bătu! Good mod. Nu-ți mișca. Are sabie bună. Dar sunt cel mai bun la PvP. Stai că filmez și eu. Dar ăsta are sabie. Are zbitură. Sau cum se mai numi. Degeaba, dai fraiere, degeaba. Prea bun. O, că filmez și eu acum să vadă. Că-l pun pe forum. Uitați-l mă. Bă, da. Oh, shit. Y. Da, l-am omorât. Ce bun sunt. Cu kill, Laura. Ce mai... Îl postezi și pe YouTube, știi? Ce? Îl și postezi pe YouTube. Mai și zici că ai hack. Măcar taci acolo, că... Să taci aici. Bă, dar mulți au hack pe serverul ăsta. Te văd. E aici Ninjawa. Ai grijă că e lângă tine, te urmărește. Ăsta, ia vină. Că vreau să-l văd că porni filmarea. Hai, mă, folosește arcul. Păi, eu gata, știu unde sunt diamantele. Da, și eu știu, nu acolo. Sunt și aici. Gata, mă fac iar full diamond. Am tot inventarul, mă duc la spawn. Ce
ce trebuia să ții tot inventarul? Ce? Nu știi cum îl umpli? Dublu click. Mai avem un coleg Vulcano, dar nu este on. Bă, dar e T1, 2, 3 și câteva numere acolo. Da. Așa îl cheamă. Învață-i numele. Dar ne spune Vulcano. Mai ușor decât 1, 3, 2, 3. 1, 3, 2, 3. E gata cu un semn să-mi iau și eu. Diamond. Nu diamond ăsta. Cred că ăsta ar fi. Arc. Cam așa ceva. Nu. Dar las că e bună și asta. Bă, vezi că îmi dau puțin microfonul pe mut. Pac și-am. Sunt singur acum. Ok, și cam atât a fost. La revedere! Nu! Lumea nu mai era atât. Stați puțin, uite aici ceva. Da. Uite, am uitat. Până o pauză. Și am revenit. M-am dus să-mi iau niște diamond. Am stack. Îmi iau un băț să mi-l bag în cur, normal. Dar așa cu... nu sărim. Mai întâi tu... nu. Cască. Să începem așa frumos. Tunică. Tunică. De-asta. Vambieri. Și buți. Acum, de-abia acum. Da, de-abia acum. Bă, n-am făcut sabia. Bravo, cred. Bă, am o sabie cu ascuții 5. Bravo ție. Tu mi-o aruncași? Nu. Oh, ascuții 5, mamă. Și niște botoși. Indestructibil 3. Iată. Bravo ție. Nu stăteau și africa. Așa să-mi iau, să dau enchant la sabie. Pe de unde se sticluțe? Ce? Ai, ții de aici level. Da, de aici la level, apeși pe butonul ăla. Mă, ce șmecher. Nu mai stai. A, păi așa e mai easy. Totuși. Spaima nu mai știu cum. Mamă, protecție împotriva focului, buți. Aha, mai bine zic eu toate alea care sunt bune. Protecție să ai măcar. Cea mai... E mai bine să ai protecție. Hai, eu mă duc. Mă duc să-mi pună aspectul focului pe sabie. Este protecție 4, indestructibil 3, spin 2. Cea mai bună. Bună sabie, bună. Nu e sabie. A ce ți-a picat? Bă, ăla e 5 play, mă. N-are cum să spice așa pe sabie. Nu! Nu! Hackerul! Uitați cum dă cu arcul! Revie. Da, am filmare, așa să-l pun pe YouTube. Unde că-ți fac eu cont? Uitați că am găsit sabii pe jos. Ascuții 3. Ia, am vreo cască aici. Uite că am. Stai, mamă! Cum să-i dai ce... Da, Doamne! Bă, eu să-i lag. Ascuțit 3, mamă, bunișor! Mamă, ce noroc! Protecție 4, indestructibil 3. Una dintre cele mai bune armuri. Da, și cam atâta a fost. La revedere! Pa, pa!